Rasputin Grigori, figură controversată de la începutul secolului XIX, misticul călugăr rus este încă o prezență vie în istoria contemporană a Rusiei și nu numai. Faima lui, considerat de unii ca fiind sfânt, de alții ca fiind diabolic, l-a transformat într-un personaj legendar, cântat și mitizat de societatea modernă. Diversi biografi l-au catalogat mai pe larg drept hoț, bețivan, escroc, afemeat, nebun, manipulator, descurcăreț și chiar demonizat. Și totuși, ce a determinat familia imperială rusă a Romanovilor să-și lege destinele de controversatul Rasputin? Mai mult, în timpul primilor ani ai războiului mondial început în 1914, în absența țarului plecat pe front, Rasputin, profitând de uriașa influență asupra țarinei, ajunge să conducă Rusia, să numească și să destituie miniștrii după bunul plac. Incapacitatea lui de a înțelege societatea rusă și fenomenul politic, suprapus cu o lipsă crasă a educației, avea să stârnească ura nobililor ruși care i-au hotărât moartea. Înțelegând că soarta lui este pecetluită, Rasputin rostește o profeție cu privire la familia imperială. Nu era pentru prima dată când făcea declarații profetice, dar împlinirea ei avea să-l așeze pentru totdeauna în concepția unor mase largi de oameni ca fiind un clar văzător al evenimentelor viitoare. Această aură nu s-a șters nici până astăzi, reușind să pună în umbră mulțimea metehnelor care îl indicau mai degrabă ca fiind un șarlatan și un oportunist. Dacă una dintre rudele tale îmi aduce moartea, atunci niciunul din familia ta nu va rămâne în viață mai mult de 2 ani. Toți vor fi uciși de poporul rus, i-a spus Rasputin țarinei Alexandra Feodorovna. Într-adevăr, cel care a fost creierul asasinării lui Rasputin a fost chiar nepotul țarinei, un anume Felix Yusupov. Această profeție făcută în 1916 avea să se împlinească ad literam în noaptea dintre 16 și 17 iulie 1918. Alături de țar se aflau țarina Alexandra Feodorovna și cei 5 copii ai lor, prințul Alexei, în vârstă de 13 ani, bolnav de hemofilie, prințesele Olga, 23 de ani, și Tatiana, 21 de ani, Maria, 19 ani și Anastasia, 17 ani, adică toată familia. Cu câțiva ani în urmă, de pe patul unui spital din Siberia, auzind de începerea Marelui Război, Rasputin mai face o previziune pe care i-a trimis-o țarului Nicolae într-o scrisoare, rugându-l să nu meargă la război. El a scris: "Ne vom îneca cu toți în sânge, dezastrul este mare, mizeria infinită." Dar țarul n-a vrut să-l asculte pe Rasputin. Era una dintre puținele ocazii când țarul nu-l asculta pe cel pe care îl făcuse consilierul lui cel mai apropiat. Și, într-adevăr, războiul a fost un dezastru pentru Rusia și a condus în cele din urmă la dispariția de pe scena istoriei a dinastiei Romanovilor. Cum a fost posibil să fie cu atâta acuratețe profeția acestui caracter îndoielnic? A fost Rasputin profet? Sau pur și simplu a înțeles mersul istoriei într-o perioadă cumplită de suferință a unei societăți care purta deja germenii unei revolte populare împotriva casei imperiale? Ce înseamnă să fii profet? Istoria lumii noastre este marcată de o mulțime de prezicători, de profeți, de ghicitori. Nume marcante își găsesc locul aici, ca Nostradamus, Albert Pike, Baba Vanga și mulți alții. Dar au fost toți aceștia cu adevărat profeți? Un studiu cuprinzător care a analizat mii de declarații profetice, inclusiv catrenele lui Nostradamus, arată că șansele ca o pretinsă declarație profetică să se împlinească sunt de aproximativ 3%. Putem spune că probabilitatea matematică de împlinire se încadrează în marja de eroare. Iar în multele lui ziceri, Rasputin se încadrează fix în acest interval, chiar dacă unii dintre admiratorii lui l-au declarat drept Hristos reîntrupat. Profeția biblică, asupra căreia prea puțini au oferit considerația meritată, spusese răspicat: "Fiindcă vor veni mulți în numele meu și vor zice, eu sunt Hristosul, și vor înșela pe mulți, se vor scula mulți proroci mincinoși și vor înșela pe mulți." Dacă vrei să poți să faci diferența, urmărește Top 7 lucruri din Biblie despre profeții adevărați, un material Opinia Production.